Versurile anterioare au fost ale lui Radu Cir și al lui Tibor Cratnic. Și pentru că în seara aceasta autorul a deschis această carte cu Constantin Bucoveanu, marele bărbat mărturisitor, cred că nu putea lipsi în această seară un text despre Constantin Bucoveanu, Balada Sfântului Constantin Bucoveanu, pe care v-aș ruga să-mi permite să vă citesc. Într-o zi de dimineață, zi scurtării lui din viață, Brâncoveanu se scula, fața blândă el spăla, barba albă și pieptăna, la icoană se închina. Pe fereastră el căda și amar se spăimânta. Dragii mei, cocon iubiți, lăsați somnul, vă treziți, armele vi le gătiți, că pe noi ne-am conjurat pașa cel neîmpăcat, e nicer cu tunuri mari, ce sparg ziduri cât de tari. Bine vorba nu sfârșea, turcii în casă ne mărea, pe toți șase ne prindea și ducea de închidea la Stambul, în turnul mare, ce se înalță lângă mare, unde zacpețe domnești și soli mari împărătești. Mult acolo cum zăceau că sultanul i-aducea lângă foișorului pe malul Bosforului. Brâncovene Constantin, boier vechi și domn creștin, adevăr e că ai gândit până nu fi mazilit să te sparți a ta domnie de-a noastră împărăție. Bani de aur ai bătut fără a fi de mine teamă, fără a vrea ca să dai seamă. De-am fost bun, rău la domnie, Dumnezeu singur o știe. De-am fost mare pe pământ, cât acum de vezi ce sunt. Constantine Brâncovene, nu-mi grăi vorbe miclene, de ți-e milă de copii și te vrei ca să mai fii. Lasă legea creștinească și dă-te în legea turcească. Facă Domnul ce o vrea. Chiar pe toți de mi-a stăia, nu mă las de legea mea. Sultanul din Foișor, de desen lui Profor, doi gealați veneau curând săbile pânturând, din coconii și alegea pe cel mare și frumos și îl punea pe scaun jos și când spada repezea capul iutei de deza, Brâncoveanu greu opta, Doamne, fie voia ta. Cei gealați iarăși mergeau și dintoi își alegeau pe cel ginca și mijlociu, cu păr neted și călbiu, și pe scaun îl punea și capul îi reteza, Brâncoveanu greu opta, Doamne, fie voia ta. Sultanul se minuna și cu milă îi grea, Brâncoveanu Constantin, boier vechi și domn creștin, atrofii tu ai avut, din mii trei ți-ai pierdut, numai nu ți-a rămas cu zile de vrei să las. Să legea creștinească și te dă legea turcească. Mare-i Domnul Dumnezeu! Creștin bun m-am născut eu, creștin bun a murit greu. Taci, drăguță, nu mai plânge, că inima mi se plânge, taci și mori în legea ta, că tu cerul căpăta. Improporul se curta, gealații înainta și pe plântul copilași, dragul tati fecioraș la pământ ranca și zilele îi ridica Brâncoveanu greu opta și din suflet cuvânta, Doamne, e voia ta. Apoi el se întuneca, inima îi se despica, pe copii se arunca, îi bocea, îi săruta și turbând apoi striga, ale lei, tâlhar, măgâni, ale lei!
Eu am avut pe toți patru, i-ați pierdut. Turci grunt se oțeleau și pe dânsul te mărau și zilele ridicau. Câini turbați, turci lipterea, te-ați mânca și carnea mea. Să știți că a murit creștin în Coveanu Constantin.